Aveți să dați mie un foc, am emoții. Mă lipești cu lipici, scoici, scoci, prenandez, trag prenandez, zborăsc într-una, mă că unt, mâzgă, morar, Paula Seli, Muntini, Măsimbini. Și mai am ceva de întrebat pentru ăla de Gigel care m-a înjurat atunci în ziua aia și care m-a udat. Gigele, cât mai e kilul de castraveți la cartof, mă, nenorocitul dracului? Tu-ți nenorocit, tu-ți mormântul, mă, și care atâta mi-a băgat covrigul fundul spre tenaș și ăsta mi-a dat la m-a violat. Mi-a băgat covriguțul în prietenaș. Că eu nu sunt la biserică deloc, prietenaș. Eu sunt nebun rău, sunt nebun rău. Știi cum face câinul Rădel? Ham. Că atunt, mâzgă. Visul lui Nicușor trebuie să devină realitate. La musique de Nicușor, c'est merveilleux. C'est une grande occasion de X Factor pour que la vie est brève. Un peu de rêve, un peu d'amour et puis bonjour. Nicușor este pregătit pentru X Factor. Nu știu dacă X Factor este pregătit pentru Nicușor. Știți că noi amândoi suntem foarte mândri de băiatul nostru, că el... Nicușor. Da, Nicușor. A avut curajul, domnule, să vină aici, la X Factor. Noi îl iubim foarte mult și suntem foarte mândri de el. Să știți că este foarte bine crescut. E foarte mândru Nicușor și foarte demn. Deci nu 1500. Sunt sărac rău. Da, și nu în ultimul rând, să știți că este foarte conștient de nivelul său. Sunt prost rău, că dacă-s prost bou sunt. Vrei să-mi dau foc la barbă? Vrei să arăt că pot să-mi dau foc la barbă? Vrei să vezi? Succes, Nicușor! Succes, Nicușor! Te iubesc, Nicușor, ești viața mea. Vive le Nicușor! Petrică! Le încurci emisiunea la oameni, Petrică! Petrică, date că încurci X-Factorul, Petrică! Nicușor, vrei să dedici cuiva acest moment? Da, prieteraș, aș vrea să dedic acest moment lui Morena și aș vrea să dedic acest moment la toți de la Piața Mare care m-au udat atunci în seara aia și în ziua aia și lui ăla de Gigel care vinde la tarabă, să-i fie în bafta lui că el tot la tarabă a rămas și Nicu de la Piața Mare a ajuns la X-Factor, mă. Bravo, acum să ne spui și nouă. Morena, e iubita ta? Nu, prieteraș, spun să fie iubita mea, eu am 30 de gagici, Mariana, Sicuța, Violeta, Carmen, Gianinia. Nicușor, scena îți aparține, este momentul tău. Multă pază! Mersi, prieteraș, mersi! Salut, prieteraș! Cum te numești? Pe mine mă cheamă Nicușor de la Brăila. Eu sunt Nicușor de la Brăila, sunt mai faimos ca Adrian Suțu. Dați mi 1500 după ce fac programul. Ai 45 de secunde să ne cânti a capela o piesă în românește. Bine. Așteaptă-te românii din somnul cel de la... Păregheton, salam, păregheton. Îți place să epatezi. N-am făcut nimica, prietena. Oricum am cântat mai bine ca Marcel Pavel. Votul meu astăzi este nu. N-are cum să fie da. Votul meu este nu. Tu ți X-Factorul, tu-ți roșu, tu-ți X-ul, Simon Cowell, măi! Nicușor, cum crezi că te-ai descurcat? Am avut ghinion, prietena, și morar solul, sânul homoselul și mai am încă un mesaj de dat. Gigele, cât mai e kilul de cartofi din gunoiul dracului?